Bună seara! Am Nadia că ne vedem, Ghini. Bună seara, te inisis nutritori. Tora seara mea că vini doi și mea că vinim și noi, cu moabetea armânească. Avem azi un mare haraus, avem oaspită tu emisia pe armânești pe Iatrisa Elena Copaciu. Elena, ti plecărsim să discliți camera, hrioasă. Ne hărsim mult sti avem traserat moabeta armânească. Și azi este una zi așa de mare simasi, zic eu, că avem multe hirtuseri. Mea hirtusim tres prenghiți de ediții de moabeți armânești. Tot caz, tot pas prenghisli de Cirișar, adunarea parlamentară de la Consiliul al Europei, aproche de mândarea unei 333 de limba și cultura armânească. Și cum ziceam, noi, Marea Harau, este că te aveam azi oaspit. Ti plecărsim să spui protanda o lucri titinii, așa cum adrăm tot cu cafii oaspiților avem, titinii, tip părinții pe pâiniatăi, și de-apoi mas vrei tu pitisită te zugrăpsești, ațiții tu țini zboară, tu trei ținți zboară, să n-a spui în care vasiba este. Ghini viniș. Bună seara, ghini va fly și multe hărăstuseri de căliseare. Este mare tinie timene și cu multă mirache mă trăiesc la toate lucrurile care le adrați voi de armâname și de limba de dadă. Timene ți zic, ies cu armână, grămusteni de la Livezi, de Macedonie, de Gărție Tora. Patrulie păpâni sunt de acolo de la Livezi, străpaplu hina de bitola vine la Livezi și se încuruna cu strămaia mea care era de Soial Merca. După vine rătuți tu cadrilater și acolo sfețără să amintară părințele a mei, Alexandru și Dafa. Mama era de Taifa Paris, care sunt duseră după Călăraș. Se refugiară cu toți când refugiară armânile de cadrilater și parea de partea ale mamei rămaseră Călăraș, frați, părinți, cusurini și parea de partea al tata vine tu Dobrogea și acolo și zură fără hinghețani. După vină Constanța, ne aflăm noi, trei piciori, mai am doi frați și de acolo închisim tubana noastră, tu strele, cu taifă mare, cu cusurini, cu cumnați, cumnate, cum este la armâni. De alihia, femeia armânească. Ferioasă. Vreau să zic să nu agrășim, că ați vor băga întrebări. Poți să dar restul lucru, sunt live-ul, ți dezbrătești tora pe Facebook. Maria și Viorel sunt toți lângă noi și ne ajută. Maria va ne ajută să ne spună ți întrebări băgați. Viorel va să ajută să da hăbarea mai largă pe grupurile armânești. Știați că bună munchiro zurlu și cum tine hia trebuie să dip zicem, tu mesa de alumt cu lângoarea asta ți vine pe institut Duneaua. Să ne spui prota îmi dau lucriti studiile atali, achi că si cadra și facultatea București. Sigur, adra și un stoc de alte specializări, zicem, tu mai multe văsilii dit Europa și când nu mai dit Europa. Și de-apoi te turnași cu Stanța tu proții ani și ai găsit că după cu Stanța la scurtul chiro Sarichioi. Să ne spui niheamă cum era si iatru tu acel chiro de comunismo și desi te adunași acolo cu mulți armâni. Mine eram Sarichioi anul 90. Taman când stricu comunismul. Ce zic, fui multă tinesetă ca ea tresă acolo, hoara este de Lipoveni, de ruși Lipoveni, avea și o femeie de armâni, țineau Hanea, taverna de hoară. Acum vineau acolo.
Doi cilimeni îmșați, 4 țințiani și ne-a rupeau ușa, ghineau la dispensar și dățeau, doamna, tata, du-se taslea, ți lipsește tehane, te ne vrei ceva? Ți-am apă, voi să ne aducă. Sturnau seara, iara, tu în suflet, doamna, nu aduse apă, aduse hinși vișinată, vrei? Scunchi. Era mașonă femeile de armâni acolo și zaținile de suflete, mult de lucru. Am fost multă tinie acolo și fost mult ghine. Io văsi un articol un hop de acolo ți era tot așa ca de criză, ca de zori cu năturlii de lângoari. Și mindescu că nu fu diplișor streți pisteația hop și vai m-ați vrei să-ți dau 3 zboară testul lucru. Era tuvera țea, avui pacient lânzetă cu holeră. Este una boală mult fuviroasă și avui ceva de lucru acolo. Până tu sone fughine. Toată lumea bână, nu pățăcană ceva și după când dezbițește cu ghine, toate sunt ghine. Și arădeam de multe lucruri ți-s feațără, am ghine că oamenii fără ghine. Ne hărsim și noi că tricură ghenii pentru Sony. Cum ziceam, adrași și un stoc de specializări pe mai multe văsilii dit Europa și numai dit Europa și aia este specializare pe ATI. Tot azi, nu știu, pe engleză zicem Anesthesia and Intensive Care Unit. Cât se alise și a este zânati, că nu este bașlișoară. Ghinii, țiva de tu domenia voastră nu este lișor. Am aminduiesc că este unul din tațelii camazorii. Protaș, mine nu minduiam să mă dar hiatresă. Adică mult mi-a matematica, fizica și pentru Sony mi-afla hiatresă. Și este anestezie și reanimare, terapie intensivă. Mi se păru că este mai aproape de matematică și de minduiarea de matematică. Și lipsește să lucrezi cu multe date. Așa și agonia. O minută să vezi ceva să adari cu cafelânzit, că te-ați minută om la țel la bănează, mă nu bănează. Acolo este sinura între bană și moarte. Și pe de altă parte, anestezia iene de la zboară gărțește. Anestezia. Adică fără duchiare. și asta înseamnă, mi-nduiesc că vă zic și fără durere. Și ca să iei a omului durerea, este mai bun lucru ce poți să dare. Ca un lânzit. E că poți să-l vindeți, e că nu. Am să iei durerea, nu va te greșească canuar. Zic, și mine nu mi-nduiesc așa că te doare niheam capul sau că te doare niheam zverca, sunt dureri la om, nu putem să minduim și la ațeale dureri e va să intre iaturul și să dară ți lipsește. Când ai găsit tu CV-ul tău, că adrași una specializare și pe partea asta de tripseria durerii, zicem. Care este legătura asta? Cum este? Cât distras este legătura asta anamisa de durerii și lucrurile ți la dar de cafițul? Păi, prota, când adare anestezie la un lânzit, este ta să nu duchească că taie chirurgii, să-ți lipsește să facă operația și este mult uzore, ta sibă durerea, îl băgăm mai puternice decât morfina, ca să poată să nu duchească asta durere. Îi durnim pacienții, lânzeți cât durează operația și tu reanimare, când noi avem câte mașini, iată de tora, mașină te mâini, că te adiat, mașină ta țină inima, ta neagă ghine, te rinichi, la fel, te hicați la fel.
omul nu poate să străxească atâtea este fără să aibă și te durere și te durniare hitrii și toate este la dar anestezist cu reanimator. Și de cât am văzut și am văzut și eu, are mare simasi cât hitrii bază un om. Când are mare legătură cu cât o îngreacă, omul acel, câți chilați are, nu știu, mă zic ghini, aia este lucru. Și sigur și de alte lângori vaxiliari și găsesc că s-a dar isticli special ti cafi insu, ții tri lipsește siati, aia este lucru ta să nu duchească durerea. Așa ăștia lipsește și băiatul ninga patlu ninga cârvatea a lânzitului tu reanimare minută de minută, pentru că tu te este vasla dar tu cafi secundă, tu cafi minută. E că poate să vă hopă când lucrurile nu-ți duc ghini și lipsește și acolo, ta să poți trăoară să-l ajuți omul. Găsește neziga vasul țâni și ta să nu le-a dar a omului și să-i-a dar mașghini. Și să nu minduim că hitriile le învățăm în facultate la farmacologie. Ele dit gărțește tot, farmac. Și asta vă zic că și hitrie, ma și farmac, o travă. E că avem, de cât îmi aduc aminte, avem aici zățeare, farmac să-i se facă, nu știu, așa am văzut. Și nu era tighinii, că nu era că să-i se facă hitrie, mai era de la altă parte. Așa, deci, asta știință, se zice farmacologie, farmacos logos, iar tu pe anglicește, când îți hitrie, îți drag, ma asta vă zic că și droguri. Tu idiul zbor ia să știi droguri, știi hitrii. Ma nu degeaba. Că mas nu ți-i zic aceea de care zburam, cafe hitrie, s-a dat farmac. Și poți bată aici, omul, agonia. Dipoași, iți hitrii care subați mai mult decât lipsești, poate să s-a dară farmac. Să nu hibăți lipsești. Tu cât lucrași până tora tăi, ai lucrat de atunci cu iațări armâni? Știu că și tu soi aveți iațări și unde ei iasit candidatuit, ia specializare Paris, nu știu, Masa Lătusescu, Alexandru Copaciu. Vreau mult să-l avem și el oaspitor aseara. Ne spus că este mult o acățată azi la spital și nu v-ați poate să intrăm, va să aflăm altă oară un arad când și dăm dizbor și cu el. Și Alexandru este nepotul de la marele fratele meu și este reanimator Paris și este cu multă perifană de tot țadară și țadară și pântora acolo. Este la Spitalul San Luis și de marțul anului trecut el, reanimarea lor este maș COVID, ved maș lânzesli COVID. Я драши штини. Туки ролul de Sony că Dian că vreau știni, așa, nu știu, voluntar, că vreau te dusești acolo, tu este spital care este te lânziți cu este lângoare, cu COVID. Cât se adrașa este lucru? Gine știu că tot na iațării lipsește să dar tu pot ei să dar ta să ajută oamenii. Când niscânță să avea spăreată și străgea înapoi, niscânță nu vrea dip să aibă actarii contact cu acest lângoare. Tine te dusești tu mesa de alumtă. Țânia asta de țiva de turlia ta, de cum hitini? Un iatur care este și ziarist, journalist, când am zis că mi duci acolo, la reanimarea de Institutul de Boli Infecțioase Matei Balș, îmi zise că nu are nu știu ei, eu este sinura între curaj și zurleață. Și că, ce zic, România este mare zore de iațări de reanimare și atunci când mi duci mine era tu ieșita de august. Când avea curhit zurleața cam mare.
așa, și oamenii de acolo erau căpăiți. Duceam că multul nu v-ați ducă și v-ați cadă vărdiei. Și atunci zici că cu ce știu mine, că meniescu cam a trecută așa și este lucru de tineri, de oameni care au multă forță și am zis cu câte știu și cu câte vizui tu bana mea, poți și mine să ajut, to este chiro. De câte avem zburât și altă oară, vizuși multi, tu este zânatia ta, tu domenia ta, tu este hopă, vizuși și mai mult de ți aveai vizută. Și voi să spui niheamă de cum trecuși tine, este chiro, de ți vizuși acolo și să ne dai în daur nimic. Mine lucrai aproape 30 de ani în Spitalul Universitar de București și mă înduiam în unul din mai greale și marile spitale de România și mă înduiam că le aveam vizută toate, tu reanimare, că nu are ceva nou. Cu această lângoare și cu această pandemie și cu acest pustul COVID, când le găsim toți, ți le știam și va nou să învățăm reanimare. Cu ce știm dinainte și cu ce aflăm un alantă, iațările de toată lumea, meșchea eșță, că ne zburăm, că nu aveam zburâtă ca nu are un alantă, tot ne se pare că este ceva nou și ceva ce nu aveam văzută și va ca fizu să adrăm și altul ceva. Și aici sunt lânzile de reanimare, că sunt opsâni, 10% de acei care ia virusul ajungă tu reanimare, am la câți oameni treați virusul ăsta, coronavirusul, cum îl zic, 10% e mult. Și e mult că el duce mult o unia de la un om la altul. Așa. Și vineri ațeale un după altul, baire de COVID și plotul și al doilea și al treilea și deftul și al treilea și canta nu-ți mai tabițeau. Așa și fură, zic așa, de Brumar și Andreu, meși foarte, mult grei. Și da poate iara a cățară de șcurtul, tot mesul de șcurtul, tu marțul, tu priernica și mizi protele, zile prota jumătate de mai, când acățăm și noi zduchem că cam adânnăsi asta nou baier de COVID. Și asta e mult greu, că eram mulți lânzi de unoară și noi mărim reanimarea nica o oară jumătate, ca să putem să-i vedem așa cum lipsește cafe lânzit. Dar cu iațările tineri, care de Matei Baș din institut, care sunt boli infecțioase, infectious diseases, adrăm cu ei, îi învățăm terapie intensivă, reanimare. Și un hărlătic de noi, că și Comisia Europeană, European Commission, adră un ahtare curs de ei, de terapie intensivă, de acei nu sunt iațări de terapie intensivă, zații de iațări ăștia adrară cursul Matei Balș și 3 de ei lucrează cu noi pe tu reanimare și sunt de mare ajutor. Ei pe toți acei pot să ajută, că e neoara când nu ajung oamenii. Așa. Și era zoris nu zina hâți lânziți cât nu aveți și lipsească să alizeți, nu știu, care se intră acolo și care s-a lăsat. Deci că asta era mai mare pericol. Așa, n-a scăpat Dumnezeu să ajungem pe aceste hală. Nu știu, spune-mi, Heamă, cum este lângoare? Care erau cum era cu acei naima zorii lânziți, care erau o catastrofe naima grea? Acei lânziți care intră în reanimare sunt acei care au multul lângoare la plămâni. Nu pot să dele. Cu cât oxigen le dai și nu avem canoară băgată cât oxigen la lânziți ca
pandemie, tot nu-l ajungi. Dar va să-i bazi pe aparate care să-i ajută să care să ajută să ajungă oxigenul pe mâinile lor și scuze. După aia nu ajunge nici și lipsește nica să țin tensiunea cu inima să ajungi cu hitrii, lipsește rinichi artificial, slăbați mult greu. Și până tu sone, când este nevoie, le băgăm și ECMO, care este oxigenul ce se bagă din afara a trupului. Aparatele acele le țin adiat, își bagă oxigen, numai ta pot să dară acest lucru și da poate, așa cum este dializa terinichiu, este plămân un soi de membrană, zicem noi, care ajută cu oxigenul și scoate bioxidul de carbon. Mărtie este că are oameni la care coronavirusul ahât ziana dară tu plămâni, că nu mai etiți la dar. Adică poți mai te minduiești la transplant, mai este lucru este mult greu ta slădare. Și chiar lânțesle după 2-3-6 săptămâni sau meși care șed tu reanimare. Ok. Și asta era ceva nou, că pântoratul alții lângori de actare turlii nu s-a văzut acest lucru. Să aibă ananghi de ahât oxigen și si badrat ahât mare zni tu plămânii a oamenilor. La Institut la Matei Balș crescum de 3 ori cum se zice, capacitatea de oxigen. Și nica și ază betisiră, nica lucrări și măsturleche la oxigen. Și va îngătan mult și cu acest oxigen, că ti ciudii poate să dară și alte zni mas nu hibă mutrit cu mare îngătan. După cum o zbedzăm. Pustul este de virus, care nu este la sinurul anamisa de țivații este hiu și nu este hiu. Adră, cum vedem, mari zni. Și el achicăsescu că nu poate să scsana adară, scsana crească de la el puterii, ama el este crescut de acea celulă tu care intră ca un parazit. Nu știu, m-ați dășghini, ama tine va le spui cama limbiți. And ajunge de intră tu celule, ziana este mare și greu fugi de acolo și când fugi, alasă dinapoi multe ziane și câteva oară este mult greu să vindecă trupul omului de actare. Are oameni care mor și are oameni care rămân cu boli, după le zice cu lângori cronice. Lângorie. Așa, și care trag mult și trag tot bana după acest lucru. După virusurile este când trec de la un om la altul și să adară milioane, zeci de milioane de oameni, adară lumăchi de țeale, care sunt alte virus cu alte ca să zic și cu alte lângori care posibil și mai marale de prota. Doar ajuns la lumachia delta, chicăsescu. Cam a patra de până tora. Nădia este că, pe de una parte, când mai mulți de oameni au adrat vaccin, acest virus nu mai trece de la un om la altul cu ahătă de agonia și nu mai adară lumăchi de țele, cum le zicem, cu mutații. Și, pe de altă parte, noi trezem Nădia că până de iarnă se băhitrie de virus și avem pe lângă vaccin tora și ațel ce se zice anticorpi monoclonal antibodies, care sunt ghinivizuți și au, ce zice, studii bune
Așa că... Care vă zic că tora dioară este tripserea asta cu antivirale, nu știu, desi zgini remdesivirul, când este mult utilisit. Și sare tu minti, ca pentru biti stadian, zină și alții itri, care să ajută și una dintre este turlite, este variante, este asta cu anticorp monoclonal, cum se știe, monoclonal antibodies, tu engleză, și ai găsit că și-au ațit României să adră un actare studiu. Am ținut asta în limpidi că tu de la tine știu că este itri, este apropiat la nivel european, de Agenția Europeană de Itri. Nu duchesc cu câțe lipsește streacă nica un apropiare la nivel, zicem, național. Că dimi vaccinurile sunt totuși apropiate de Agenția Europeană a Itrilor și numai ta avura nanghi streacă pritun altă apropiare tu ca fi văsilii. Câțe te este itri este aliumtrea. De vaccinuri, la câte zori era atunci iarna tu, Andreu, când le apropiar tu Europa, este altă, zic, procedură. Și este procedura la știi că este Agenția Națională a Medicamentului, care amână până când ți se uraște tu banul. Cu toate este, mă aminduiesc că tu tora veara va zbițească și va le avem de lânzăsia noastră. Nu sunt idia cu antivirale și sunt cu studii bune și pe ninga vaccin, ele sunt nădia de lânziți, știi, oamenii tas nu ajungă să adară așa grave forme să ajungă tu reanimare. Asta este, auari îți da polimblua estu, ca zic. Iar de antivirale este remdesivirul, ce zic până tora, tot te Andreu, te anul estu, tu iarnă, nădia este de antivirale mult mai bune ca recibă este coronavirus. Remdesivirul nu era de coronavirus, a avut ceva rezultate bune și dat cât mai agonia, că dacă îl dăm tu reanimare nu ajută cu ceva, să știi. Protocolul este de tripseare lipsește sib apropiat, dat de una organizație la nivel mondial, este acea organizație de sănătatea a tuturor? Nu știm nica care va sibă este ceva să aproache. Așa cum fără vaccinurile pe varianta rapidă, agonia le apropiară, minduiesc cu ca și va sibă și și să vedem cum va sibă cu pandemia. Va fi mai dănăsească până atunci. Da, Dumnezeu. Așa Dalihia, nu știu, noi bana noastră și niții părinții noștri nu tricură un actari chiro de zori de pandemii, zicem. Actari pandemii, tu istoria a lumii a vrut loc tu altul chiro. Ama tora când este minduiam noi că va fi un alișor. Câțe, că informația circulă mult, ordină mult mai agonia. Idea ti iațări, idea știi tută duneaua, avem internetul tu mână, tu telefonii, ca fi zu, ca fi minută, putem să aflăm hăbărli. Și ne minduiam că tutia este, v-ați ducă cât una alta chică searii de partea a oamenilor, ama când nu sfații dip așa. Nu știu, iasi dalihia că ordină cu idia rușii, idia viteză și hăbărli safety. Nu știu câțea oamenilor le iasti maleșor siati tamam hăbări safety. Când pot să ia, nu știu, informații tora și să mutrească și să treacă pe mintea lor și să vadă, nu știu, să aleagă care e acea bună. Este mai greu tu ziua de azi să alegem care este hăbarea bună și care este asepseftă? Prota, voi zic când au zboară, că zicești că nu avem văzut nica pandemie, tubana noastră.
A mei păpâni și Maia, de partea al tata, trecură mult greu cu asta, cu ce zicea gripului, zicea ei, gripa spaniolă de 1918, de taifale Maiei, a mea, Maia Cupaciu, muriră părinții și păpâni și marea soră, care muri de jale, că se ducea la casa, muriră ei și plângea până când feația, cum îți zicea atunci, aprindere la plămâni și a rămaseră nica 4 frați, maniți. Maia era naima mare, cred că avea 14-15 de ani și jalea lor o purtă toată ieta. Și andas mărtă cu paplu, strămaia mea, cu paciu, îi lua toți orfânii la ea, că zise, ea mărtie să le lași, că îi despărță nu are Dumnezeu și nu putem să le lăsăm tora iara singuri. Și de la ea, fugiră smărtară, fugiră tubană toți orfânii, frații ale dadi și sora. Deci, dar a fost pandemia de poliomielită, care a godit multe tăifuri și tăifuri de armâni, care avut cele mai care lămuriră, cele mai care rămaseră cu multă sechele, toată bana și bănară, câte 60-70 de ani de ei, trecură. Ahtări chiro greu, părinții și păpânile a mei, a voștri, nu. Ți poți zic, dar poate hăbări. Cât am văzut în mine, tu ahăți ani de reanimare, oamenii îmi zic așa, ne este seate de hăbări bune. Vrem să ne dați mai hăbări bune. Și tine ca iator, mintuiești oamenii ăștia să vor să le arăt, că mine nu pot să le dau hăbări bune când lucrurile nu ne ghine, când știu că nu va să ne ghine. Și minduiesc-o ca și este ștora, că iațările nu pot da hăbări bune, zic că va se băghine, va streacă, nu mai are periclu, adrați vreți, oameni buni, tora ghine, nu mai are ți se rău de oași înclo. Și acei care le dau hăbările bune sunt acei pe care vor să-l iaută. Și acelea ce le zicem noi fake news, adică hăbări safety, și acelea îți duc noi mahonia. Și mi-nduiesc că asta e ideal lucru, cum pățăm la reanimare cu oamenii care caftă hăbări bune, le seate de hăbări bune, dar nu poți să le dai hăbările mai bune care vrei să le dai. Ținea asta multul de praxea duniau ei că, nu știu, tora ca smutrima și știu alte văsilii și acolo au, zicem, cam idia problema asta cu hăbările psefti care duc mult aonia și care sunt luate tuta mai mult decât alante a spus de iațări. Și asta minduiam. Câțe este ahăt zori și ne este ahăt lișor, spistipsim țivați este pseftu, atunci când avem, nu știu, țiva care este cu provă, cu provă de partea iațărilor. Minduiarea mea este că și acelea care le duc ahăt ahonia este hăbări psefte, nu pat țiva, nu le se zice țiva. Și atunci ei zic cât pot că, a ei adară ce se cheamă rating și de-aoală ies părazile. Și atunci chirolul e greu, părazile e greu, mai hin dau părazile, ei este iriul lucru. Că sunt Este mazori și știața că tu eta de azi, Duneaua urdină mult mai onia, tu năvăsilii, tu alantă și așa s-a răspândea știi cam lișor lângoarea. Așa este și voi zic că acești oameni și acești care sunt media, ziariști, care sunt la televizie, acești au pe a lor păltare oameni care muriră. De este hăbări psefte. Și cum este, nu știu, cum este după ahăt chiro, peste un an de zile de chiro zori și când toată lumea de zi, cât de zori fu tiațări, cât de zori trecură niscânță oameni, cât muriră de toată Duneaua, numai și auații tu, Văsilii, cum este ca tu cirișar dau un springhiț,
Sabes pe televízii, tu, nu știu, alte titoli de mass media, că este lengoare nu este psiloc, nu este dalihia. Ma, de tu ești oameni de care zici tine, fără oameni care fără de spital, care avură COVID și care de care ieșiră de spital, iar zic că nu există, nu este. COVID nu are. Și câteva oară când avdă și prota, când avzi, atunci era anul trecut, prota oară că nu există coronavirus, mine fe șoc, deci cum poți să zic tare lucru? Și că nu-l vizură. Chine, și câte virusuri vizuși pântora. La toți le zic, haideți cu noi, tați vedeți cum să aluntă oamenii tu spitală și tu reanimare de cafea de iad. Noi ca iață nu avem vizută până tora, una ca asta. Și atunci să înțețeți, este, ma nu este acest coronavirus. Câți vine răpântora? Cana. Nici nu m-a întrebarea altă oară. Avem una întrebare de la Viorel Crăciun. Zice, ți poate cratlu, e ca fi crat să adară, ta crească pistea a oamenilor adrarea vaccinurilor. Ți nu s-a drăpântora. Ți putea să adară maghinii mai. Și numai și ti COVID, cum este știi HPV și te alti turli de virusuri de lângori. Da, cât zburăm de COVID, mine mă îndoiesc că lipsea să avea cățată cu oamenii n-ai malânzit. Dar atunci tu hinar când dacă vaccinarea, lipsea să avem la această oară toți aceia care știm noi că sunt, cum se zice, vulnerabili, vulnerable people, toți aceia lipsea să avem tora vaccinați. Care vă zic oameni cu lângori și oameni cam trecuți și cum? Și lucrățim. Și după tora, ți putem să adrăm, ne ziare pe hori, că acolo are mulți oameni care n-au adrat vaccinul, și acelți vor, avem zburat la ministera este, le zici, ne zic, iațării de acolo de hori, că să poată să facă duminica este, când oamenii nu sunt la lucru, când ies de la biserică, că atunci poți să crești vaccinarea tuhori. Am ația drăm de care oamenii tu care acei din hoară au pisti, zicem, nu știu, tu care au episti, pref, tu sibă, nu știu, dimarhu, ți sibă acolo în hoară, țin adrăm când inițiației oamenii nu sunt gândăsiți că lipsește este lucru sibă adrat, și mai multul de atât poți la spună că să firească de este lucru, că nu este bun, că nu știu, ți va lăcrească ca știți coarne, ți adrăm atunci. Și poate cratul sadară este să zburască salame cu biserica și cu aceți sunt tu, n-ai mările tu biserică și biserica să le spună la oameni, ți va zică vaccinare. Va un lucrare de adun, aici găsesc și canda, zic așa tu chirole de soni, canda ved, mi cheamă Alexari, tu este domenii și avem nădia că va să ajută ca fi insu care poate să ajută acest lucru, va să ajută. Nici mie nu știu multe de estul vaccin. Nu știu, când o avzi că are una culaie, care poate să-mi adară și cheamă mai isih un chiro. Când o știam că iasă una culaie ca cei de taifă, nu știu, părinții care sunt tricuți, ea cei de învârligă, la care țin, care voi. Au una culaie, ta de arihati un chiro și nu-ți duchească și ți sunt pericliu cu acest virus, nu mi-ndui mult. Zici, eu va neg și va dar acest vaccin. Și sigur, nu fu ananghi di mari zori tasi când sescu și aței dit taifă. Am adalihea asti nici delicată ca astea că nici nu poți să-l bat zorii para multul. La aților știi că le vrei ghini și ți vrei, că pentru Sony este una apofasi personală. Asta și este, cât altul nu avem,
Madan de mască, ți mai putem să adrăm mască și vaccin. Și atunci, când poți să adare este lucru, știi tine, și talanță de învârliga, ca este adare vaccinul, nu este mai știi tine, este acei de învârliga. Știi, toți aceștia care adrăm vaccin și avem tora anticorpi, antibodies, toți aceștia sunt acei care au apanghiu și talanță de învârliga. Lipsește nica să avem angătan dimi vedzui cășază awații barem tu româniz de alti metri tin cum zic tini cheamă distrinzări tini nica mai mult relaxare la armâni cum știm cum tot să aștepta hareili a hurhir pătăgiunli numțeli și nu știu ce zic lipsește să avem nica angătan lipsește nica să hibă să avem așa un fric mamari. Cum îți zice, nica nu trecum de rău anaparte. Trecum bună parte de rău, amanica mai avem. Până îți ziceam că scăpăm de dip, și de pandemie, și de virusuri, și de lângoare. Angătan, nica, cu grijă, mai mult până afară, cu mască și vaccinare. Nu poți alturile. Mas nu, va să mai hibă oameni care va chirăm. Ok. Nu vrem ca Ana este lucru. Cum o duchești ca iatris și ca om? Cum îl duchești a estu chiroș? Cum putuși țin tu zigă lucrurile ahăt ghini și cum de putuși să ajuți ahăți oameni? Că mi-aduc aminte că și eu și țiti cârtei ni cheamă, știi, stuhinai ni cheamă cu întrebări, anda nu știam ți s-a dar cum s-a dar. Vără ți m-a întrebat, ești mini. Și știu că ajuta și mulți armăi. Cum potuși ta sliță în tu zigă? Nu știu, m-a sputui, ma lucrăm în iată tu reanimare. Noi știam ce vă zic că cât de greu va sibă de cei care va să ajungă tu reanimare. Și atunci le spuneam acei de învârliga de mine că această pandemie este ca polimul de bărnul nostru, de bărnele de tora. Și tu polima scapă care poate. Mas poți să ajuți, lipsește să ajuți. Nu-ți poate altă turlie. Să ne ajutăm una la altă, ca să, cum zici, strițem de rău în aparte. Ți-a fost frică vreo oară? A fost vreo hopă de mare criză, de mare aspărare? De mai multe ori. Dar zic, și mine, ca reanimator, nu aveam trecut această frixe până tora. Și prota tu marțu, anul care trecu, când tu Lombardia mureau oamenii și noi știam că acelea sunt iațările de acolo de reanimare erau din mai bunile de lume. Și când vedeam acolo în spate, când vedeam că mor și iațări, muriră și prefței care duseră la scumene că lânzesle tu spitale și acasă, tu marțu, prota săptămână de marțu, a cățăs lucrează la COVID nipotul, Alexandru, la Paris. Și atunci îmi fu frică. El îmi fu frică. Vedem cum va sibă și cană nu știa. Acel chiro cum rata seara. Dar poate mai fu iara greu așa când avem tu de fumealea noastră. Doi lânziți și fu mult greu până vedem că tricură n-ai mai greu și sunt ghine. Deci zic, de mai multe ori îmi fu frică. Dar pe chirum soți de noștri iațări care duseră ori agonia, fațără forme grave, ori după multe săptămâni de reanimare. Și chirum oameni care nu vă greșim. Și de-aia zic că fură multe grele. Și după sunt, știi, lânziste care le avem în grijă, că nu le greșește pe acei ce mor. Magonia greșește pe acei ce bânează și ies de reanimare și mai greu pe acei ce mor. Nu e ușor. De aici nu e ușor. Așa este de plișor și din ții mă zburăm noi și alte ori. Ne-aveai spus că oamenii aceții fură tu ca asta se tip greauă, tu este secții lucrezi tini și i-a drați ca să nu duchească așa cât de zorii lăiasti. Anda ieșea de acolo, nu și-a ducea dip aminti
piții tricură. Acă și de acolo stămâni imeși de zăli. Dalihea? Așa este. Sunt atât de greu lângoarea asta că noi lipsește ta să le dăm hitri, ahtar ta să nu doară, ta să doarmă și când puteam de le scoteam tu te este, apoi duceam tu altul loc, nu mai țineam tu reanimarea asta, eu aveam lângiți și acolo acățau ei ta să duchească, ta să știe care sunt, tu ta să zburească cu fumelea și de-aua și încolo țin ei minte și de-aia lor tu spitale. Asta este n-ai mai mulți de ei. Și pahia asta imagini că nu țin minte piții chiro de zori tricură. Este sigură, așa este. Zbura știtora de patra chimată, cu lumachea asta delta, ți a hurhit India, Kanda. Vazină sigura și la noi, vazină, nu știu, tu româniști, tu alanti Vasili dit Balcani, vazină sigura este patra chimată, vasibă camazori, vasibă camalișor, ți lipsește să adrăm ta sutrițem camalișor. Tu România vine, avem oameni care sunt cu asta și avem și București, oameni care sunt cu actare lumache de coronavirus infectați. Și azi îți zise că fu protlu una miliare prota care ți muri de este care muri de este lumache cu asta lumache de coronavirus. Ți știm până tora de ea este că India fu mult greu. Asta lumache să zic. Tora tu Anglia sunt de la zi la zi mai multe cazuri, sunt mai mulți lânziți. De India ca o mulți de India acolo, este sibă exigisa? Așa se pare. Am multe craturi de Europa vizură că acăța să crească peste tot numerul de lânziți cu actare lumache și tot de Anglia acăța să crească lânzițile de reanimare cu actare virus tora. Așa că noi ne așteptăm ca să crească și la noi. Tu pistipsim că vazină tu este regiunii. Așa de cât zburam și azi andam cu sosile la Matei Balș, noi ne așteptăm tu augustul și tu ies buciun. Ieșita de augustul. Așa, ieșita de august și ies buciun și n-ai mai mult lânzesc cu actare lumache de coronavirus. Și putem să adrăm, ta să trițăm cam alișor. Gini, zburăm aninte de asta de vaccin, va sibă cam multă duniau care să aibă pistis, lu adară. În afară de asta cu vaccinul, ți altiva putem să adrăm? Va să avem în gătan, Nica, și să ne vedem cu oamenii și nu cu mulți de una oară, să mai portăm masca. Acolo eu sunt mulți oameni. Cum zice, să stăm cam largul și nu tot dat un loc. Ți adrăm și pândătora. Tot este sunt. De cât chiro? Până de iarnă va să scăpăm. Tot dar știi că ai și un orizont de chiroz, zicem, că când la rav zic cam alișor, când știi că ai nica, nu știu, 2-3 meși, 4 meși, cam alișor arav lucrurile și avem nădia că an luțigini va sibă un dip alte turli și că va ne turnăm la banații ți ușteam. Așa este, vă zic că tu mesa de mai nu ne hineați peste tu spitale că nu mai hin alții lânzesc cu COVID. Tot ne așteptam să crească iară, să crească și crească cum alanță meși și când de una oară dănăsiră. Și îți da Dumnezeu așa să armână și noi să sim mași aspăreați. Este scăderea numerului de lânziți, ținem de partea asta cu vaccinarea, ei ținiși de ațea că vine chirolul de veră și este mult mai căldură. Nu, mine mândăiesc că păie virusul. Că
cu ei. Atât cât trecut de la un la altul, că așa sunt o epidemie și pandemie care s-a stingut de una oară, fără să poată să ne spună vă ce s-a steaseră. Și tora mastrițem și bura este cu lumachea indiană Delta, cum îi se zice, va chyba să scăpăm de tot, să satură și coronavirusul de noi și noi de el. Mama, ti găsesc că prota, nu știu, lipsa să ajungem la acea imunitate de copii. Cum zice în engleză, herd immunity, nu știu. Este acel scopolul ți-l avem? Nu este cu sigură că asta lipsește, că este coronavirus mai fără epidemii, nu ajungseră pandemii, tot duniaua, SARS în 2003 și MERS, care există în 2009, care noi nu le luăm atât tamam că dimili duceam iuva largu și nu sigura nu va să ajungă la noi și mea că vine altuțiva pe supra. Așa este, voi zic că este epidemie virusul de onoară de năsi, așa, fără vaccin, fără hitrii și că este spate cu virusul. Și asta este tot un coronavirus. Vai, cum zici, vă satură de noi și vă nu lasă unoară și unoară. Nu știu, asparți multul că au ațit România și va fații tu alte văsilii, au ieșit și iațări care au spus că nu pistipsesc cu ahăt tu ai coronavirus, că nu îi lipsește și ne-a ahăt multul de el. Cum o trăiesc cu alanță iațări a ești soța lor dit iazânate? La ești l-am zis să haideți cu noi tu reanimare, că nu lipsește să ești iaturi de reanimare, oricare iaturi poate să ajută la câți lânziți avem. Haideți să ne ajutați. Nu vine can. Așa că dezburare e ușor, lișor, teadrare, lucrurile greu. Zori Maria, și este. Așa zic, m-aș gurai de ei. Ne turnăm de cheamă și la lucruri cam am șati, masibă și alții întrebări Maria va ne ajută să ne le spună oa, mas nu va să apândăsim la ea după ți va zbitisim andamusea de azi, va să pitrițem întrebări și va să putem să apândăsim acolo sum video, ți zvârtești live pe Facebook. Ne hărțim mult timp șata limba românească ți uzburășți. Când tu te duci și mai aproape de partea asta ta românească, că dimi tu ți avem soață pe Facebook, pe rețelele astea sociale. Mutrim cu mari mirachi, tuti hăbărli ți li dai și ți iau legătură cu lumea armânească. Ghini, pe de o parte, nu știu cum afli chiros să dar și este un lucru. Sunt așa de mari simasii noi și ai tu minti, duți ai tu proiectul, tu în altă tesi, vrei să dar și altul ceva cu el? Prota, mine nu mi duchesc cu că zburăsc cu multul ghine armânește, că zboarele ți le știu, sunt toate ale ți le zburam în casă. Noi crescum cu păpâni, cu părinții, nu zburau armânește și până murire zburări armânește. Acolo eu și deam Constanța, eram tună curte cu Niclu, fratele tata, și cu păpâni și toți zburau armânește. Salame armânește, am învățat la școlie, românește. Am învățat la școlie. Și după și multe ori și minduiarea este protată pe armânește și după pe românește. Și tot ne aduc aminte și arăt singură că vreau să le zic unoară soațele mele veneam de la școlie și vreau să le zic pe românește că vorbeau astăzi fetele prin clasă și că ți-ai să le zic că zburau astăzi fetele prin clasă și mi-am mutriră ciudosită și mi se atunci. Zburau română, v-a zic că zbuirau. Așa. Mă mutreau, ți puțea asta, ți dzâți. Ei se voastră noaptea. Așa este. Și ce zic, noi crescum ca tuhoară armânească. Pe geadeia aceea, era și măhălăl, era în plin de armâni, ma pe geadeia noastră erau fârșiroși, grămusteni, cipani, de toate turleile de armâni și toți ne jucam, toți zburam în alantă. Erau și turți și tatari și mă abțin erau români câteva oară când ne jucam.
Și te chiar armânească, asta o avem. Cu dit fumede de la păpâni, toate poeziile care le văzum în antologie, toate ne le văzut să Pablo, că le știa pe toate, când a venit de Macedonie, și ahăt hărsi și ahăt ghevăsi cartea cea, că tora voi să le hărăstusesc cu mine, de numai lui, ați Alexei Ractare lucru, pe mare simasie. Și tu ți-a dat Ractare lucru, te armânami. Dar poate să ești că a cățai te zgrepsesc pe Facebook, mindui că până să scoți vreo carte, altă actare, au apăt să vadă și tineri și oameni mai puțin tineri, lucruri care bine minduiesc că vas le știm. Și au adrai mai mult de tineri. Strețeam la bărnul de tineri, nu m-aș vrea de limba de dadă, m-aș și să știibă că him zburător de una din mai vechile limbi de lume și avem după noi, și ca să zic că și tu cromozomi, avem una din mai vechile culturi și civilizații de lume. Și mi-e duchei mai mult când, cred că era anul 2008, era dimarhul de Melbourne, la un andamuse armânilor din Australia și el le zise că hemperii fani și cu mare mirache, jenima oa, ca să zburăm de una din mai vechile limbi de lume. Acestul lucru nu v-ați luat greșim. Și când apucai să grăbsesc cu de armâni care au adrat lucruri de mare simasie, tu istoria noastră, unul oară că nu le avem, iuva, lucrurile este, și armânile nu fură mași picurari de călivi și nu că nu fughine, că asta este istoria noastră și toți bânară și amintară cu oile, cu cupia de oi, de Amberliga. Avem oameni care au adrat istorie, oameni care adrară îndrupără academii, oameni care duseră cât putură de largul, ce vă zic că dau civilizații de naima simasie de toată omenirea, de toți oamenii. Și asta este latina, unoară, și alanta este civilizația elenistică. Nu putem să agărșim că armânii pit cârvăini la lor, pit oamenii care duseră până tu Africa, tu Egipt, până tu Asia, tu Imperiul Otoman, ei duseră, cum ziceți, valori de cultură elenistică, de care a murit Lord Byron, acel poem de Missolonghi. Toată Europa își aduce aminte de Atena și de civilizația elenistică. Toate academiile de craturile din Balcani, din Gărție, din România, din Ungaria, din Austria, fură îndrupite de armâni, care a lăsară părați, care a lăsară averi, care deadără doară, zic așa, fără borge, fără ceva, averi mari, le-a lăsară să dară noile academii. Și asta este apofase și armânească. Nu așa armânească. Ama lipsește să știe tinerii că Evanghelia Zapa și-a lăsat averea te dau academii, dit România și dit Atena. Că Sina, că Dumba, la fel, că Averov și Tosița de-a dărăpărați de academie. Și nu-i mai așa, este mai un lucru, să zicem. Avem, te țesim pirifani, că avem actări, oameni care îndrupără armânamea și îndrupără civilizația de Europa. Te-ai dus să vă oară tu locurile astea în păpânia tăi? Te-ai dus la Libăț? Nu ajung și nica. Tora după pandemie lipsea, știi. Așa. Maxus. Napruchem lișor, napruchem cât dibitesită mai avem nica, dau minuti. Zăsești paninti că, nu știu, lipsește sim pirifani, că himar mâini și am divăsit una îngrăpseare de atatu care zburai a estul lucru.
pirifania, că hi armână. Zisești că sunt o ahâți armâni, ți-au adrat istorii tu Europa, multul. Ghini, putem sim pirifani, că avem, nu știu, din apoi niscânță-ți adrară niscântii lucri. Protas, voia și să ne spuni minduiara ta că cât se lipsește sim pirifani și, nu știu, vără urnimi, cum să ne bănăm bana, ca, nu știu, pisti vără chiro, sim pirifani și cuți adrăm noi. Că, nu știu, pirifania maș cu aței din apoi, vai nu esti duri. Lipsește, vai să adrăm șcafi un din noi țivato este bană, ca pisti chiro, pisti ani, i noi, i alții țiva zină după noi, sibă pirifani iti noi, i noi sim pirifani ti lucrurile ți le adrăm. Așa este, cafe bărnu lipsește să adavgă la este lucri și ți lipsește urnimia este să nu lăsăm chiar limba de dadă. Și nu va chiar mă susburăm. To este chiro, este de nai masi, tas putem să o învățăm la școlie și să își ducă fideile și tinerii de Tora, îți ducă la naile bărne limba de dadă și toți avem noi bun, tu arăzi la noastre, tu cum se zice, cultură, civilizație armânească. Și asta, cum zic, nu va sibă te contra a cuiva. Este un lucru care noi lipsește să ladrăm. Identitatea, identity este un lucru care este arăzga noastră și asta nu poți să ia cană. Ești, te duchești că ești. Și masa educare armânească lipsește să dare opus, știi armâname. Vas putem, nu știu, ca fi din noi, tu lucrurile ți le adrăm, să ne spunem, îmi dau turli de cum him noi, ca lanță de anvărliga să ne vadă cum him. Nu știu, tu bana de ca fi zău de aradă, nu mași tu lucrurile ți le adrăm, ta să aminte împărați. Tine Flora și voi tineri de la Suțată aveți adrata hâte lucrimșate, timerache, că nu știu, mai putem zbăhărăți tu singură oară de câte adrați. Ama lipsește să adară mulți tineri și ca fi ziua se bă mult mai mulți care să lucrează pe acest lucru. Așa avem nădias, crească lucrurile aestu armânescu meașpit actărturile de andamusi, tot așa avem nădia că va smutrească tineri, că va să ia urnechi, că va să duchească, că sunt mai aproape de armânami și că va zborsa, dar țiva cât sibă dinic, ta duțem alargul limba și cultura armânească. Care sibă zugrăpsește tu țăni zboară armân, un armân, țiva tipologia, țiva zic armân. Care va să țale zboară? Tinie armânească, asta se pare zborul care lipsește, sibă de n-ai masi, de cafe unde n-ai. Și care sibă zugrăpsește, nu știu, tu dau zboară armân, ți va zic ația si armân. Care va siba este zboară? Perifanie, lucru multul, tinie și tinia a ușilor și a părinților. Astea le avem și sunt a noastre. Și mai îngătan cu neslie, cu fumelia care crește tot, nu? Da, Dumnezeu ca tuti să armână de oașnintii și să crească și să nu armână unăturile de stereotipuri. Și cum zici, ne apropiem de bitisită, îmi spusește neavrat de zborul tinii și va hițari hari multu a este zbor, ama care ați vrei să ne spui și altul zbor armânesc cu țițarii hari multu. Perifanie și mirache. Serioasă și știi că tot ne întrebăm tu bitisită, știi, nu știu, cu toate că nu avem noi atâti măcări, zițem armânești cu care să ne perifonisim, ții măcare armânească țarii hari. Prota ți le dradada tuti. Și după ți vă zic, pitele armânești și piperchile ți-l găsit. Ia stii vără măcare ți, nu știu, nu are zis cană până toratul, andam să le este armânești? Caște. Ioadra, da, Maia.
Eu mi-aduc aminte de culeaș. Culeaș și culișic, nu știu cum să țea. Asta nu am văzut cană să spună că era o mâncare mult nostimă. Eu aduc aminte că era bună. Așa ce zic, ne-aduc aminte tot, de pilafea de căcot, sfadra mama. Nu are cum să mai ducem acea aneurismă, că nu mai avem acei căcot. De curte crescuți a noastră și mult bui. Este vă cânti că armânesc cu țițarii hare mult, ți l-ai și mult aproape de Gian, de inimă? Toate merisesc cu mult și a noi în casă toți cântau și tata era ceva aleptul, una boață cum nu avță ca fidzouă și toate cântesle lui le țin minte și le avem tot suflet. Și surările al pap cântau mult umșat și cafea în damose era un mare harau de noi toți, că își cântau de tia haraua, toți a noștri. Așa așteptăm și noi să treacă zurleața, să putem să ne adunăm, să putem să cântăm, să putem să jucăm. Mea că ajuns și tu bitesite, să Hristosim nica una oară că să ținuși dit chirolul tău și că l-am împărțit și este o chiro care știm că are mare simasi, că l-am împărțit și ații cu noi și cu motritorii a noștri. Voi să spun că vă ne dănăsim cu aceste emisii ti 2 mesi de zili, pa să făzim și noi tu vacanță. Van videm iara tu ahurhita de izmăciuni. Voi Hristusescu multul la toată pareia care ajută ca este emisii să ducă mai largu, Tănase Cucliciu, Viorel Crăciun, Maria Cucliciu Crăciun, Alexandra Adam. Am nădia că amotitorilor noștri lari Haris ved ahtărea andamosi și tot vas și lăstăsim, vas adrăm lucru ca tot nas aducem oameni care la îngreacă zborlu peste emisii, care au țivate aspunare, care au adrat țivate simasi tu bana lor și cum zici Hristosim nica unoară că tora seara te avem aproape și că ne zburâși cât îmi șata arbăneaști. Cum zic, este un sculi, tituți, știi cum știi tini, cum știi mini, știi tu țalanțății Mutrescu, dimi era și multe zboară dit zânatea ta, de iatrisă și nu puteam tu tisli zițem pe armânești, te țele zițim și tu engleză, ca să va chicăsiti decât mai mulți armâni dit țină Mutrescu, dit mai multe Vasili, care ați vrea să spuni un zbor tobitisită. Voi vă Hristusescu și vă zic că e mare tine și cu mare mirache vin toată seara, să zburăm mai este hate și vă Hristusescu nica onoare la toți care aveți acest apofase și Maria să-i zicem mulți ani. Că asta Maria, scuzoata! Să ne bânează Maria! Bună să ne vedem cu ghine! Așa este, să ne vedem cu ghine, simt sănătoși și hărioși. Seară bună, jveară bună!